Autoritățile municipale informează că începând de astăzi și până pe 15 decembrie va fi suspendat din nou traficul rutier pe strada 31 august 1989, intersecție cu strada Bulgară. Măsura a fost anunțată ca urmare a efectuării lucrărilor de strămutare a gazoductului. Anul acesta, dar și anul trecut, strada 31 august a fost închisă circulație pe diferite porțiuni de mai multe ori, cauzele fiind multiple, de la efectuarea lucrărilor de reparație până la acoperirea găurilor rămase de pe urma acestor reparații. Totodată, în perioada 7-31 decembrie, va fi suspendat traficul rutier pe strada Lev Tolstoi, în perimetrul străzilor Coșnița și Ferarilor, în legătură cu necesitatea executării lucrărilor de pozare a colectorului menajer fecaloid.